Bună seara, dragii mei! În această seară vă voi recita poezia Albastrul ochilor senini, autor Mimi Rotariu. Simt mângâierile senine venind din ochi albaștri, scântei, semețe și divine, ce ard ca razele din aștri. Calzi fiori, înfiripați ușor, pătrund pe căi nebănuite, croindu-și drum spre dor și o dragoste fierbinte. În lumea plină de mistere, nu știu să-ți intuiesc hotare, iar așteptarea-mi tot cere răbdare, cucerind o floare. Ascult cum crește nesperat tumultul ce nu-l pot opri, prea pornit și pare disperat, încercarea, durerea ar spori. Aud înțelepciunea șoptind că timpul nu poate fi oprit. Speranța este doar un gând, împlinind dorul negreșit. Albastrul ochilor senini a fost Mimi Rotariu pentru voi în această seară. Să aveți o noapte de vis, dragii mei, mulțumesc și pe curând!